ați venit la un episod din Expanda Bros. În acest episod suntem pe un joc 2D, deci rezoluția lui, el este făcut în 2D. Jocul se bazează pe un militar care este într-o bază de teroriști și încearcă ca să scoată ostaticii din bază și încearcă să-i scoată. Nu încearcă, aceasta e misiunea lui, să scoată ostaticii. Deci acest joc mai are și deci are așa, are 12 caractere, unul cu de prăjit ceva, deci o prăjitoare, deci are mai multe caractere, așa spuse, bine spus. Are vreo 12 caractere, alea se bazează pe un ninja, deci gen ninja, e cu multe cuțite și landala. Și da, știți voi cum este. Și mai se bazează pe grafici, nu știu, la grafice sunt destul de slăbuțe, dar nu știu, mi se pare ok să joci acest joc de plictisială și să faci misiunile, unele misiuni sunt chiar grele. Deci, acum este prima misiune și prima misiune e gen easy. Misiunea nu e prima easy, frate, totuși acum. Și aici o să încheiem episodul de astăzi, pentru că este capătul și asta. Este jocul de pe Steam, deci jocul este de pe Steam, este free to play și sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Like, subscribe și share.